De ce atunci când te apuci de dezvoltare personală, ai impresia că toate lucrurile merg pe dos? Foarte simplu, pentru că înainte de a forma o construcție durabilă, e necesar să prăbușești totul. Vei demola totul. Pentru că această construcție durabilă nu se poate crea, nu se poate fundamenta pe ceva ce este putred. De aceea ți se va părea că e un haos total în jurul tău. Și chiar este, pentru că sunt persoane care nu vor mai rezona cu tine, te vei îndepărta de acele persoane, sunt situații în care nu vei mai intra, îți vei lărgi zona de confort și automat vei crea haos. Dar ordinea se naște atunci când integrezi, înțelegi haosul. Și practic faci magie. Transformi haosul în cosmos.